Asta e Aragonit, nu? Tot muntele? Vedeți, o diversitate extraordinară de acum 100 de ani, câte au făcut. Chiar n-am reușit să adunăm atâtea artefacte câte vedem pe poze, dar cel mai gros de 2 metri grosime. Și unde se întâlneau cele două creșteri era suprafață slabă, acolo cristalizarea nu se unia bine. Deci, dacă aveai 2 metri grosime, atunci puteai planifica numai din jumătatea lui, era compactă, era... Aici, dacă ai 5 cm grosime în fisura asta din piatră, înseamnă că numai din jumătate poți să planifici ceva. Pe unde sunt întâlniți, se vede, apa era agitată, deja nu avea loc și atunci, în agitație, cristalizarea se oprește. Un scriitor, un profesor, un politician să aibă o garnitură de scris din Aragonitul de Corund. Deci era minim. Și în filmele vechi interbelice, atâtea piese de decor din Aragonitul de Corund. Dacă mai vedeți filmele astea albe-negre, să vă uitați bine, decorul cu vaze, chestii, candelabre, pe acolo, multe. A avut 3 copii, domnul Lânță, din a doua căsnicie. Primul i-a murit mai mare, i-a murit în războiul mondial. Deci noi acum suntem în contact cu nepoții de la ceilalți doi copii. Doamna stă vara în clădire aici, ea și s-a născut aici în clădire. Doamna Eva are 77 de ani acum. Doamne, a venit și grad de cavaler. Atunci era foarte greu pe cele două războaie, ca un mic copil de pot să supraviețuiască în condiții reale și atunci primele cooperative de unul mondial și chestii. Era nevoie de tot. Dar aceea se cunoaște. Aceea se cunoaște.
niciodată. În marmură nu te duci niciodată în duș. Stânga îți spune întotdeauna apa, autoapa. Prezența adâncilor indică aragonitul. Marmura nu are adânci. Bucata asta, de exemplu, prinde exact tranziția de carotină și aragonit, deci partea, varianta necristalizată a calcarului și varianta cristalizată, da? Asta e diferența. O poți șlefui, să fie finuț, dar niciodată lucios. Cristalizat are luci, da? Deci atât. Îl pui la lumină și ăsta la un moment dat.